Breaking News. Surse spun, doamnelor și domnilor, că Augustin Lazăr încearcă să o convingă pe Anca Jurma să candideze la șefia Direcției Naționale Anticorupție. Ar fi existat ieri o discuție în acest sens, înainte ca procurorul general să o prezinte pe Jurma ministrului federal german. Anca Jurma s-a întâlnit în urmă cu câteva zile, de asemenea, și cu ambasadorul american Hans Klemm la DNA, însă cei din gașca Kövesi se pregătesc să-și depună candidaturi, astfel încât Dorel Toader să pară că a respins variantele controversate și oarecum varianta Jurma să aibă mai multe șanse. Mergem la Corina Matlinski. Corina se află la parchetul general. Așadar, Corina, ce s-a întâmplat ieri acolo? Înțeleg că șefa DNA a fost prezentată unui înalt oficial german. Bun găsit, Ana, bun găsit, doamnelor și domnilor. Așa este, această întâlnire a avut ieri loc la parchetul general, însă potrivit unor surse, înainte de această întâlnire, Augustin Lazăr ar fi încercat să o convingă pe Anca Jurma, cea care este interimar acum la DNA, să-și depună candidatura la Ministerul Justiției pentru a ocupa definitiv pentru un mandat viitor această funcție. Le-am întrebat ieri pe Augustin Lazăr, pentru că am fost ieri dimineață înainte de această întâlnire acolo, l-am întrebat dacă o va sfătui pe Anca Jurma în acest sens, însă a refuzat să ne răspundă la aceste întrebări. Iată că se pare că, potrivit unor surse, chiar a avut loc această discuție. De cealaltă parte, deocamdată știm că nimeni nu și-a depus candidatura pentru acest post la Ministerul Justiției, însă se pare că cei din DNA, procurorii care erau în jurul fostei șefe, Laura Codruța Kövesi, vor face totuși acest lucru, vor merge și își vor depune cei mai mulți dintre ei candidaturi, tocmai pentru ca ministrul justiției să pară că a refuzat o mare parte dintre cei controversați, pentru ca Anca Jurma să aibă mai multe șanse. Rămâne să vedem dacă într-adevăr în zilele care au mai rămas, mâine și luni, Anca Jurma va merge la Ministerul Justiției pentru a-și depune această candidatură, dar și dacă Augustin Lazăr va avea un punct de vedere oficial până la urmă cu privire la tot ceea ce tocmai v-am spus. Mulțumesc!